Salut, Captain Crăji, sunt eu din nou aici. Am aflat despre acest nou joc. Wobbly Life. Au! Mă dorm repede. Păi hai să jucăm. Play World. Play Offline. Nu joc. Nou caracter. Vrei să faci tutorial? Nu o să fac. M-am jucat înainte. M-am jucat înainte. Acum 6 nu m-aș da din dată. Păi nu fac tutorialul. Încă că țin minte. Tip, eu zic să bla bla bla. Oh, dar ce te-am mai? Somewhere in a quiet part of Wobbly Island. Gheorghe, papa, Gheorghe se juca Roblox. Nu Roblox, e la Doom? Uite bunică. Ce scrie acolo? Ce scrie acolo pe calendar? Oh! Days sau job. Oh, nu. Nu îl arunca până cartofi crăjeți. Ah. Moarte. Uite. Food. Jelly delivery. Oh, am 6 minute. Fugi mașina. Trimite ca să răcea așa frumos, nu? Ar putea să la început. Dispăhid. Uite colicești. Oh, gas, e stația de, da. Stația de da. Ce să fac? Să-mi bag un vot. Stația de gas, da. Oh, nu! Dar... Am 5 minute. E ok. Cea mai enervantă chestie în joc. Cea mai enervantă. Apasă. Ia. E uras. Yes! Buton. Uite, chestia care înlocuiește calfatorul meu. Gunoiul. Camion de gunoi. Eu cred că pot să zbor. Da, 50 km pe oră. Ceva ca ai 50 km pe oră eu o să arunc pe geam. Mi poate să fie 50 km pe oră, pentru că conduci ca în Londra aici. Conduci ca în Londra aici. Ca în Birmingham. Ca în Birmingham. Așa conduci. 10 lei! Nu 10 lei, 10 dolari. 10 lei? Da, nu privesc ca la caracterul meu. Eu cred în tine. Da, eu nu cred în calculatorul meu. După cât de multe tarantele mai face, I can only sleep at night. Oh, what? Oh, n-am. Bă, n-am putut. Zbor! Era un TV? Ce acolo? Ce scrie pe aia cu DVD-ul? Ce mi scrie acolo? Nu știu. Oh, tu nu știi cum să conduci, Gheorghe, Papa Gheorghe numărul 2. Sherlock Holmes numărul 1.000.000. Ia! Bani. Ia să bani sau
altceva. Bani. Am 70 de sute de de 1 milion de dolari. Poți să iei case? Casa aia. Sunt faine. Sunt mort. Asta. Ce simte? Nu știu cum se deschide un garaj tot timpul. Oh! Credeam că pe aici era un ATM. Oh, eu țin minte chestii. Eu chiar țin minte prostii. Oh, wow. 80 de dolari. Cât costă o casă? Oh, asta care vine cu tot cu Ibishu Pigeon-ul. E asta un Ibishu Pigeon sau un Reliant? Oh, e un Reliant. Un Reliant Robin. Sau... Arată un pic ca un Ibishu Pigeon. Oricum, versiunea mea de Eldar Editor o să pun o poză cu Ibishu Pigeon și Pigeon-ul. E aceeași culoare ca Ibishu Pigeon. Nu. Un pic mai deschis. Oh, nu! Dar chiar a avut un Pigeon moment. Why? Nu! Bro! Prostia asta. 30 km pe oră? Ai, o să mă duc 79 de milioane. O, da. Puteți să dați like și subscribe? S-ar fi foarte fain. O, 750. O, da. Casa aia maro era prima mea casă din joc. Prima mea casă din joc am luat-o. Acum vreo prima dată când am jucat jocul, am reușit să fac 750 de dola și am primit și am luat casa aia. Nu era o cursă prin oraș? Ca pe aici? Oh, nu! Bro. Oricum putem să luăm o mașină mai rapidă. Sau să ne luăm încă un Ibishu Pigeon. Sau Reliant Robin. Este un Reliant Robin. Și Pigeon e un Reliant Robin. A speed. Bruh. You swindled me. Ah! Check out this race, man. Race to next checkpoint. Passing checkpoint add more time. Ads. Oh, for God's sake.